Bine ai venit pe gândește-sănătos.ro în cea de-a doua ședință a programului de psihoterapie online. Așa cum am spus, începem etapa de explicații. Etapa în care e important să înțelegi ce se întâmplă cu tine, cum funcționează emoțiile, de ce ai anumite stări și anumite comportamente și ce poți să faci, sigur, ca să te reglezi din acest punct de vedere. O să îți explic acum un lucru pe care se bazează foarte mare parte din psihoterapia cognitiv-comportamentală și anume că nu există emoții care să nu fie produse de niște gânduri. Sigur, eu numesc generic gânduri tot ce se întâmplă în mintea omului, cum ar fi idei, credințe, imagini semnificative, procese psihice. Toate aceste lucruri ne generează emoțiile pe care le simțim. E foarte important de știut că psihicul uman are atât conștient cât și inconștient. Astfel încât există situații în care nici nu ne dăm seama ce se întâmplă în mintea noastră și implicit nu știm de ce ne simțim într-un fel sau altul. Un alt lucru foarte important este că gândul are o viteză sau poate să aibă o viteză foarte mare. Eu în 10 minute mă pot gândi la 1000 de lucruri și nu știu exact care dintre gândurile pe care le am sau care dintre procesele psihice care se întâmplă în mintea mea îmi generează emoțiile pe care le simt. Asta vom afla în cadrul psihoterapiei. Ca să vezi foarte clar relația dintre gând și emoție, aș vrea să ne imaginăm ceva. Imaginează-ți că ești într-o pădure și la un moment dat, la vreo 20 de metri, vezi un urs care te-a văzut și vine spre tine. Ce emoție ai avea în exact acel moment? Sper că frică. Imediat, în momentul în care ai văzut ursul, într-o fracțiune de secundă, în mintea ta se declanșează niște gânduri. Gânduri care își generează această frică. La ce te gândești când vezi prima oară ursul că vine spre tine? Te gândești că ce ar putea să-ți facă? Care e primul lucru care îți vine în minte, în mod automat? Sper că primele gânduri sunt de genul următor. Ursul ăsta mă poate ataca, mă poate sfâșia, mă poate omorî. Astfel de gânduri îți vor genera instantaneu emoțiile sau emoția de frică. Să presupunem prin absurd că atunci când ai vedea ursul, te-ai gândi în următorul fel. Sigur, sper să nu te gândești niciodată așa, e pur și simplu un exercițiu. Să spunem că vezi ursul și te gândești așa. Ia uite un urs gunoier de la marginea Brașovului. Ce bine că vine aproape, probabil că vrea puțină mâncare. Cred că dacă îi dau un sandwich pot să mă și joc puțin cu el și în niciun caz nu mi-ar face vreun rău. Dacă ai gândi în acest mod, ce emoție ai avea? Probabil că ai avea o emoție pozitivă, de bucurie, entuziasm, ceea ce, sigur, e normal în urma unor astfel de gânduri. Doar că ar fi greșit să gândești în modul ăsta. Ursul este un animal sălbatic și imprevizibil. Ce vreau eu să subliniez este că atunci când vine ursul spre mine, contează cum interpretez asta. Dacă mă gândesc că acel urs mă va ataca și mă poate omorî, aceste gânduri îmi vor genera emoția de frică. Dacă mă gândesc că acest urs vine doar ca să-l hrănesc și ca să ne jucăm puțin și în niciun caz nu mi-ar face vreun rău, atunci aceste gânduri îmi pot genera bucurie, emoții pozitive. Deci nu contează foarte mult ce se întâmplă, ci contează ce cred eu despre ce se întâmplă în jurul meu. Deci gândurile mele, interpretările mele. Bun.